Te amo! Bă, ce ți-e cum, bă? Du, ești, nu. E Tesla asta, că eu nu știu dacă e Tesla. Ce faci pe Nu, n-are cum. Nu, nu. Bă, nici nu. Dă-te, dracu! Dă-te-n p***a mea! Deci, Noris, tu ești primul care îmi vede mașina și trebuie să ghicești aici, să te plimbi prin parcare, a venit cu golfulețul frumos și trebuie să văd dacă îți dai seama pe aici, pentru că eu o să te duc așa și o să te plimbi și o să văd dacă îți dai seama care ar fi mașina. Ok, de pe aici, bună, okay? Idee. Bună, bună idee. Bună idee, hai, să vedem. Deci e roșie, asta știu, că e roșie și știu un stâlp. E? Oare? Sau nu e roșie? Bă, mi-ai dat seacă? I-am dat o poză cu un stâlp de la o mașină. Ia, albă, să mă arăt! Este asta! Știam eu! O să vedeți! Am filmat înainte și am zis că Andrei Roșia Tesla. Am știut eu! Bă, cât de bine-l cunosc! Oh my god! Oh! Bă, ce ți-e par, mă, cum, bă? Pune mesajele să vezi când mi-ai dat poza, că ai zis că n-are cum să fie Tesla, că nu are... Păi am vrut să-ți dau exact baitul ăsta, băi, am vrut să-ți de fac. Când ți-ai zis că ții Tesla? De când? Am filmarea pe telefon, am filmat acum 5 ore înainte să-mi ai poza, da? Nu știu când o să-i vină mașina lui Andrei, pentru că acest om minunat nu-mi spune, dar vreau să filmez acest lucru ca să știu că l-am filmat și să vă spun și vouă înainte să văd mașina, ok? Deci înainte să văd mașina, ce mașină cred eu personal că Andrei o să-și ia? Eu consider că Andrei Ro, youtuberul vostru, o să-și ia Tesla. Da, ați auzit bine, Tesla. Acum o să vedem această filmare, dacă am avut dreptate, dacă n-am avut dreptate. Că am zis că, bă, tuturor o să-mi facă ceva să nu mai cred. Mamă, nu pot să cred că ți-a dat Tesla pe alb. Cum, e frumoasă? Nu, no, frate, eu zic să o dai înapoi, că nu e bună. Nu e? Bă, oh, nu e bună, ce să mai... A, uite aici, Michelin. Eram sigur. Pă, ai de capul meu. Bă, bravo, mă, Andrei. Bravo, mă, Andrei. Ia, hai deschis-o să te văd dacă... Păi ce, e deschisă? Dă-i. M-am apropiat eu și se deschide. A, stai puțin că e cu soft close sau cum zice. Da. Nu știu cum. Cum e senzația de muzică aici, un pic mai ușor. Am oprit-o direct. Pă, ai de cap. Aici acte ceva, nu ne uităm. Deci la Noris mă așteptam oricum să știe că e mașina asta. Mai important să fie reacția unor prieteni care n-au nici cea mai vagă idee că asta este mașina mea. Ce scaune confortabile. Vai de capul meu, ce confortabile. Mamă, și acum sunt supărat că nu mai pot să stau. Trebuie să mă buc acasă, că mă închid ăștia. Băieții. Model 3 și stai așa, știu și ce e model e. Long performance. Long range. Nu? Long range. E long range? Bă, așa pare, long range. Sau e standard? Te-ai stricat pe ultima 100 de metri, e standard, boss. Standard, fac! Bă, mâncați așa câți bani crezi că am mâns să dau pe long range. Am zis că e long. Performă știu că nu-ți luai. Merită oricum, guys, standard. Băi, range. Plus o să vedeți treaba asta, pentru că pot să fac 450 de kilometri cu mașina asta și eu zic că e mai mult decât destul. Bă, e alt perlat ăsta, frate. Da, da. E alt perlat, nu ai observat că e alt perlat, da. E albă. Nu poți spui nimic legat de mașina asta, de asta orice arăt din mașina asta se știe că e Tesla, știi? Nu prea poți să arăt nimic, știi? Următoarea mașina asta e, ca să știi, și la mine peste vreo 3 ani. Bine, mă, Andrei, s-o să părere? Pune sănătos. Ce părere, băi? Credeți că nu ești maker, e Tesla, mpa, adică ce vrei mai mult de atâta? Doamne, bravo! Deci, bravo, Andrei! Hai, next! Revenim cu reacția a doua, să vedem de la cine o să fie. A few moments later. Hai, Miruna, vino cu acel. Vreau înainte să spuneți amândouă ce mașină credeți că ar putea fi. Zi-o, Sharia. Nu, vă uitați, Zic că Sharia ți-a ghicit mașina. Sharia mi-a ghicit mașina, ok, zi, hai. Păi, eu ți-am zis de vreo lună, Toyota CHR. Toyota CHR, da. Ok, tu nu știu, aceeași părere, ori Tesla. Ori Tesla? Păi, de Tesla ai zis că nu e o cază, așa că mi-am retras ideea. Vezi, acum mare BMW de la așa de cocalari. Nu spune că e Jeep, că nebunesc. Ai atâta noroc. Asta e. Deci am ghicit-o. Ți-a... N-ai cum cu mine. Cât noroc a avut. Bă, deci n-ai cum. Bă, știam. Nu pot să cred. Acum o lună ți-am ghicit-o. Care erau șansele să fie un CHR aici? Nu e asta mașina. Nu e asta mașina, are numere normale. Care erau șansele să fie exact mașina de care ai zis tu aici? Băi, nu știu.
Asta e. Da, nu e asta. Săraca zici că a luat-o după câmp. Care e o mașină? Bă, da, am mergem. Adus cu skipsis la mașina aia. Du, ești, nu. E Tesla asta, că eu nu știu dacă e Tesla. Du-te de aici. A, și-a luat Tesla? Ți-a luat Tesla cu... Bă, ți-am făcut semnul bine pe mașină. Asta ai tu ți-ai spus? Bă, e prea faină mașina. Când am făcut pe mașină, pe matizul lui Andrei, semnul de la Tesla. Știam da, ceva cu Noris. N-am pus pe video, n-am pus pe video. N-ai pus pe video? Da, s-a văzut cum, când ați trecut pe acolo, dar n-am pus exact când a zis, bam, așa, la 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 la. Hai, Iona, ce faci acolo? Ui, am brațe. Intră acolo, vezi care-i treaba. Bun, bun venit în familie. Hai, intră acolo, bun venit în familie. Ce e asta? E o cameră, Iona, te filmează. Pentru? Te filmează. Pentru? Nu, hai, spate. Nu știu cu Tesla, mă, că eu nu trag, nu văd. Lasă-mă, Denisa, să descoper și eu. Eu te... Ai, automat. Băi, ai dat atât, ai muncit atât la matizul ăla pentru o de-asta? Ce? Ce-ar fi să semne asta? Asta e tabletă? Mhm. Asta e tabletă, nu? O să fac, să faci o grămadă de nebunii. Dar o să vedeți mai multe, guys, oricum pe video, oricum mai, vă mai spun mai multe easter egg-uri legate de mașina asta. E prea nebună mașina asta. Deci, n-aveți idee ce poate să facă. Bă, mașina șaria, asta. Dar o să vedeți greșit în curând. Bă, am zis Tesla? Bă, dar care au fost șansele să fie exact un CHR acolo? Nu știu, și nou, care era așa mai nou. L-ai parcat cu skepsis da. Acolo, nu știu ce ai bă, făcut. Bă, deci tu înțelegi că eu am avut dreptate? Ce dai la ăștia care au ghicit? Da, mă, nu e greu să dai zici Tesla, că știa toată lumea da, că îmi place Tesla. Inițial știi că ți-am zis Tesla, dar mi-ai băgat-o pe aia, că nu. Oricum îmi place foarte Tesla. Mult că acum o să vină reacția unui prieten care... Nu are nici cea mai vagă idee că e mașina asta. Tu înțelegi că cum o să facă? Păi să fură cheile și fuge cu ea. Da. Să o pup pe mama în Tesla, da? Cum ar fi? Da, aici rămâne. Ce faci pe aia? Zici că te colezi, ești prost! Băi, nene, zici că mi-am luat zbor. Mama, dacă eu fac așa, nu știu cum face mama aia. Hai ia să vedem filmezi. Acum mașina ta. Ia antena. Toyota Corolla, dacă Toyota e. Toyota Corolla? Da, nu știu. Unde mă, Tesla asta? Stai să vedem. Ia, ia, ia. Asta nu e mea. Asta o fi? În spate, mă. Asta e un Honda ăsta. Spate, mă. Da? Bun, ce-mi stai arăta. Bă. Bă, da, vină-mi coace. Are lămâi. Unde vrei? Că nu... Are lămâi aia, da. Te... Hai, ia. Ia, vină-te. Băi, băi, am ghicit. Am ghicit singurul a, care am ghicit 100%. Da, bă, băi, da, am zis Tesla și ai zis tu că încă ce? Încă du-te, încă mă, ce? Du-te. Mă, că nu e a mea asta. Ce-i? A, ia, ceam, ceam. Bă, du-te, bă. Bă, Johnule. Hai că am plecat. Am plecat, bă, pup. Am ajuns până în nordul Bucureștiului la IKEA. Ne întâlnim cu domnul Bulecea, care ne jucăm CS. Și vreau să-mi spui aici înainte, ce mașină crezi tu că este? Honda Civic, mă. Deci Honda Civic e, da? Da. Honda Civic. Eu caut roșu, dar văd numai mașini vechi roșii. Hai că nu-i Tesla albă oricum. De acum vezi că ne duce la Tesla. Ce-ai făcut? Nu, că nu-i roșii. Eu mă uit la Tesla aia, zic, n-are... Hai, stop! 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 Din locul ăsta o puteți vedea. Din locul ăsta o putem vedea. Bă, dar nici eu nu vreau. Ăla, E90 ora. N-am S21 Ultra, că... E90 ora. Îți dau un hint. Te-am păcălit, nu e roșie. N-aveai cum, că trebuie să te negru. Dar ridică-mă și mine, sunt ok, rău. Nu e roșie. E compactă. Atunci ce Tesla e? Care? Aia e albă. Nu știu ce să zic. Dă cheia, dar arată-și-mi cheia de la mașină. Hai că ți-ară cheia. Ți-ară cheia de la mașină? Aha. Ha, mă, e Tesla e adevărat. Da. Nu cred. Nu cred. Sparge-l. Nu cred. Deschide-l. Poți să te duci direct să deschidem. Deschide-l, nu cred. Ba da. Du-te, dracu, faci mișto, du-te. Du-te, bă. Faci mișto, nu du-te, cred. Du-te, bă. Nu cred asta. Nu, n-are cum. Nu, no, nu. No. Bă, nici nu cred. Deci are numere roșii. Jantele nu sunt alea pe care le-a arătat. Aia ți-mă și cu mine. Păi e geaca lui Andrei înăuntru. Dă-te-n mea, făcării atac. Dă-te, dracu! Bravo! Dă-te-n p***a mea! Păi, ușor cu jurăturile, că nu poți să cenzurezi asta. Asta e gen standard range plus, nu? Da. Ai nimerit-o, bravo.
Uite. Băi, nu, da, vă abandonă pe mine. Sus, stăpâre, sus. Îmi dai și mie o tură? Hai, dă și mie o tură. Te dau eu o tură. Mari. Știi că eu chiar vreau să luăm o de asta acum. Da, știu, de asta mai știi că am discutat noi despre asta, că ar fi o idee bună, ar fi merge. Știi, prima oară când intru într-o Tesla, ești nebun? Da? Da, normal. Păi, dă capul meu. Așa, da. Hai, dă capul meu. Da, se încarcă acolo. Și la paie este charging chiar. Am pornit. Am pornit. O, nebunule! O, nebunule! Bă, dar parcă nu se oprește! Păi nu se oprește, aia e problema. Hai de capul meu! Parcă vrea! A fost mare, mare circ. Nu uitați acolo pe butonul de like, revenim cu car vlog-ul după reacțiile astea, în care o să vă răspund la întrebările voastre. Credeți-mă, mașina asta poate multe chestii, multe, multe chestii, așa că dați acolo pe butonul de subscribe, apăsați pe clopoțel și ne auzim data viitoare. Ai idee ce e Tesla, mașina Tesla? Nu știu. Ideea e că mamaia nu știe absolut deloc ce e mașina asta, nu știe absolut nimic și lucrul ăla elementar al Teslei, da, nu știe. Nu are niciun fel de rezervor, nu are chestie de rezervor, știi? Oh.